Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod la primul episod de American Truck Simulator. Sunt obișnuit să spun Euro. Aici avem un Kenworth. Uitați ce lumini are. Tu l-ai dat, mă. Hai, tu sună. N-ai ce spune la tirul ăsta, nu ai ce comenta. Arată foarte fain. Arată destul de fain, adică, na, cred că modurile arată mai bine, dar na. Totuși este ceva cât de cât ok pentru cei de la SGS. Adică au evoluat și ei puțin. Da, ce zice. Ceea ce nu-mi place la tirul meu, de fapt, la tirul ăsta, dar va trebui să mă obișnuiesc, este botul ăsta, tare botul ăsta și e foarte ușor să faci accident cu el. Deci e extrem de ușor să faci accident cu ăsta. Foarte ușor. Dar în rest arată super și de asta cu botul. Na, ce? Dar în rest arată fuță de mulță. Da, bun. Deci am filmat 20 de minute degeaba. Deci efectiv 20 de minute degeaba. Aveam un Kenworth de la cu botul mai mic. Uitați-vă, uite că e roșu. Hai că ne ducem la roșu atunci și lămâim și vă arăt acolo. Deci, uitați-vă tirul ăsta, da, vedeți? Are botul așa. Roșu, bot. No, iar celălalt avea botul mai mic. Da, botul mai mic. Și tot Kenworth era, nu mai știu ce model. Mă rog. O, fix ăsta era, uitați-vă. Kenworth de ăsta. Iau hidrantul. Da. Era să-l iau. Ai, și duminică, mâine-i școală iarăși, dar nu-i bani. Ai, super tare arată. N-am ce zice, e super, super tare. Arată foarte fain. Și mapa. O îmbunătățit cei de la SGS. Nu-i laud, dar față de Eurotrack o îmbunătățit destul de mult. Mă refer și la hartă, deci harta arată mai ok, dar poți trece prin dopace. Asta nu-mi place. Asta nu-mi place. Eu am putut să trec printr-un dopac. Vă dați seama, vă dați seama atât de bun conduc eu, atât de fain conduc eu, am intrat într-un copac, am zis, bun, îmi dă damage, am trecut prin el. Face ceva bug, dar sau poate nu au lucrat ei destul de mult la chestia aia, dar ar putea să modifice, să fie mai realist. Îmi place că acum sunt în tare, adică te oprește, ești oprit într-un fel de poliție, dar nu-ți arată nicio poliție, și te întărește să vadă dacă depășești limita de tone admisă sau ce aici, nu știu, nu uite de tone, e ceva lâmbul ce ăla. Habar n-am ce.
când sună motorul. Mie îmi place foarte mult motorul ăsta de furios. Îți dă ceva impresia, bă frate, tirul meu își merge, nu ți-ai de el. Ceva de genul, știi? Îmi place foarte mult titlul ăsta, sunetul ăsta de motor. Nu știu dacă așa sună și în realitate, dar ar trebui să mă interesez să văd. O, mă, nu băiatul. Ar mai putea încă să adauge chiar foarte multe la jocul ăsta. Și a adăugat, adică melodiile de schimbat, chestiile alea cu mașinile de poliție, adică poți să vezi mașini de poliție și să-ți dai amendă dacă te tușești. Aia este ceva super tare, mai super tare și chestia aia. Ce e ăla? Bard? Ce e ăla? Nu. Ce e? Border. Ok, super. Tare. Tare. Ia uitați, vedeți? S-a oprit, am vrut să-ți fac sus. Era să-mi dea de mici. Și am oprit în el. Da, deci vedeți, poți să faci foarte ușor damage la ăsta. Eu tare, unul l-am jucat mai multe ori. Îți poate da, deoarece nu sunt obișnuit cu chestiile alea, cu boturile astea. Dar mă din asta odată ce voi juca mai mult și mă voi obișnui și nu vor fi probleme de genul. Iau hidrant, așa-i? Da. Deci ar putea să adauge la jocul ăsta incredibil 11.000 de moduri. Dar nu vă voi spune acum, nu vom vorbi acum despre chestiile alea. Vom face un episod separat și vom vorbi despre aceste lucruri. Dacă vreți să aveți voi niște păreri, scrieți în comentarii ce părere aveți voi. Uitați, benzinărie. Uite, acum arată mult mai fain benzinăriile. Chestiile alea, mini-marketurile alea. E un benzinărie, trebuie să o portez. Nu. Ce-am lovit? Am eu așa. Taci dracu. Iau să-l pun. Nu! Aici trebuie, că aici nu m-am gândit să vreau. În benzinărie trebuie să portez. Da, nu uite. E la ce am cisternă? O, ce șmecher. Nu pot să portez aici. Da, mă, cisternă. Facem-ne altceva. Dacă nu merge așa... Mergem aici așa.
Bun. Ce alegem? Pe asta alegem. E mai ușoară. Că nu vreau să pierdem atât de mult timp. Unde? Ah. Ești bun la cap. E destul de greu, că am și boturile astea, toate lungi și na. S-ar putea să nu ia, da, nu ia pot. Hai, bă! Fac piciorul. N-am cum să fac asta. Bă, dar e foarte greu, e bun așa. Ce nice! Hai, hai, hai! Incredibil! Să-mi dai damage! Apoi Enter și gata, îmi bate piciorul. Bună treabă, satisfăcător ce ai avut. Bună treabă, satisfăcător ce ai avut. Bun, nu uitați. Cam atât și acest episod. Eu am fost Mihaiță, mulțumesc pentru atenția acordată, iar noi o să ne vedem